Bună seara tuturor, sunt tarotările cu etalarea pentru cei născuți în semnul berbecului sau mai exact cu soare, lună, Venus, ascendent în berbec. După cum vedeți, deja am etalat oracolele create de Dorin Vârciu. Ați primit deja, au sărit trei cărți și cred că se leagă mesajul. Sunteți invitați să lăsați lucrurile să se rezolve de la sine sau să le lăsați în spate. Probabil că țineți foarte mult la o idee, la un trecut, la cineva și nu vă concentra suficient pe creșterea voastră sau pe libertatea voastră. Probabil că nici nu mai îndrăzniți să visați, sunteți foarte concentrați pe lucrurile practice. Dar cred că puteți să găsiți această putere de a lăsa în spate ceea ce nu vă priește în momentul în care vă explorați creativitatea. În momentul în care poate aveți a face cu o persoană creativă, poate citiți ceva, o carte care vă va inspira într-un fel și vă va ajuta să lăsați în spate o energie, o situație, o persoană, o durere, o problemă, da? Deci prin cărți și printr-o atitudine creativă și exprimare creativă, posibil nu vă exprimați suficient de creativ și trebuie să învățați din cărți cum să vă exprimați. Dacă nu prin pictură, muzică, dans, măcar prin scriere. Dar ca să reușiți să deblocați o chestiune care ține de comunicare, probabil că trebuie să citiți niște cărți. Acestea, cred că sunt instrumentele care vă ajută să lăsați în urmă un trecut, o situație, cum am zis mai devreme. Sunteți clar la capătul acestui set de cărți, aveți schimbare de carieră. Probabil unii dintre voi sunteți într-un moment de răscruce profesional. Și evident că se răsfrânge și asupra relațiilor familiare și a celor pe care le aveți cu cei dragi. Probabil că schimbați sediul firmei sau pur și simplu sunteți provocați să renunțați la un job, dar am zis nu țineți foarte mult de un trecut, de o idee fixă, pentru că vi se pregătește ceva mult mai frumos, da? Aveți în spate un inorog, trebuie doar să vă răsuciți și să-l încălecați, să zburați departe. Chiar dacă pare provocatoare și stresantă situația, situația este în folosul vostru pentru creșterea voastră spirituală. Din seria aceasta de cărți, pe care o folosesc adesea pentru voi, da? Ia uite ce frumos! A sărit trei de cupe, dar invers. Dacă a fost o situație, un trio la un moment dat, renunțați. Probabil că ați ales. Din trei persoane, rămâneți voi și cu o persoană care ce face? Vă readuce pasiunea. Vă readuce pasiunea pentru viață, pentru dragoste. Eventual descoperiți, eu știu, noi hobby-uri împreună. Posibil cu trei de cupe invers, să vă întoarceți dintr-o vacanță în care v-ați simțit foarte bine și să vă fie dor de această stare de bine cu prietenii sau să vă fie dor de cineva. Semn de apă, pește, rac sau scorpion. Probabil, la un moment dat, repet, era un trio, dar ați ales. Rămâne să vedem ce ați ales. Văd și patru de bâte. Vă gândiți unii la o relație serioasă, o relație de lungă durată sau la o bucurie, o întâlnire cu prietenii. Patru de bâte înseamnă și o petrecere. Unii spun că ar fi Venus în berbec. Deci, berbec, soare, lună, Venus, ascendent în berbec, iulie 2019. Lună. Ah, ce frumos! Sunteți îndrăgostiți? Am zis că e vorba de alegere. Mercur, șapte de bute. Cum acționați? Marele preot. De ce vă este frică de patru de cupe? Ce vă doriți? 8 de cupe. Și finalul, judecata. Interesant. La capătul acestui set de cărți aveți 7 de cupe.
În cazul în care, deși cred că unii dintre voi aveți de-a face cu un semn de apă, dar în cazul în care nu este un semn de apă, pur și simplu, sunteți confuzi de toate câte vi se întâmplă în viață. Nu doar în această relație, în această poveste, ci pe mai multe planuri. Posibil aveți și multe opțiuni și vă este greu să alegeți, că doar aveți îndrăgostiți. Îndrăgostiți înseamnă și alegere. E clar, e un semn de apă, regele de cupe. Ori aveți voi planete în semne de apă și vă creează o stare de confuzie, dar eu cred... Eu cred că... Relația cu acest semn de apă vă creează confuzie, dintr-un punct de vedere. Iar e o chestiune de comunicare, cavalerul de spade. Poate vreți să vă controlați emoțiile și să nu arătați tot ce simțiți, pentru că regele de cupe adesea nu arată, arată doar o parte foarte mică din ceea ce simte. Depinde unde aveți luna, unde aveți și voi alte planete. Există și un diavol undeva în viața voastră și o regină de spade. Regina de spade, gemeni, balanță sau vărsător. Bănuiesc că trebuie să comunicați. Văd că diavolul e între două spade. Să comunicați despre acest diavol. Să-l tăiați. Că-i capricorn, că-i semn de aer. Această energie toxică, poate sunt adicții ale voastre, poate sunt frici, poate este ego-ul vostru. Trebuie să comunicați despre el și să învățați să-l controlați și nu doar să-l controlați, chiar să renunțați la el, să-l tăiați în bucățele, bucățele, să-l cuceriți. Adică, dacă aveți adicții față de cineva, față de ceva, față de un job, față de un obicei, trebuie să renunțați la aceste adicții, aceste frici, la ego-ul vostru. Pentru că totuși există iubire. În viața voastră există iubire. Regele de cupe întotdeauna dovedește faptul că există cineva în viața voastră care vă iubește adevărat. Și această dragoste vă creează această stare de confuzie. Tocmai pentru că v-ați obișnuit să luptați, să comunicați cu persoane toxice. Poate v-ați obișnuit să fiți prea pragmatici cu acest rege de monede. Unii dintre voi. Evident că ceea ce spun nu este valabil pentru toată lumea, doar pentru o parte, un grup dintre voi. Partenerul, partenera voastră, persoana de care sunteți interesați, eu știu, trecut, prezent, viitor, partener, berbec, soare, lună, Venus, ascendent în berbec, sau partenera, iulie 2019. Ce au ei? 9 de bâte. 7 de cupe. Și ei sunt confuzi din cauza voastră. Cum acționează justiția? De ce le este frică de 5 de monede? Ce își doresc? Regina de spade. Finalul, 2 de monede. Aici ce avem? Mai, se simt trădați, se simt răniți. Eu știu dacă e de domeniul trecutului sau al prezentului această persoană, rămâne să-mi povestiți, dar există o trădare. Cineva încearcă să renască după această trădare și să se detașeze emoțional. 2 de cupe. O relație foarte profundă între voi doi. Cred că între voi doi, da. Avem și împăratul, aici sunteți voi, unii dintre voi care sunteți mai maturi. Împăratul e semnul berbecului sau al taurului. Cred că ei v-au așteptat. Au investit în relația cu voi și la un moment dat au hotărât să se despartă. Asta spun pentru că sunt încă 3 cărți care arată detașare emoțională și reînviere. Unul dintre voi a ținut foarte mult la dogme și spun și cred că voi sunteți, deși puteți să schimbați oricând pozițiile, spun asta pentru că aveți
Marele preot în poziția lui Marte? Sau felul în care acționați în public? Ați ținut foarte mult la regulile voastre, la un sistem de gândire, de exprimare, de... poate la niște tipare. Și totuși, a fost dragoste, sau este în dragoste, e o legătură foarte profundă în care voi comunicați și de la distanță. Nu aveți nevoie de telefon, de scrisori. Puteți să vă transmiteți stările, să vi le simțiți. Acum că le recunoașteți, rămâne de văzut. Pentru că există totuși un blocaj mental undeva în spatele, în spatele împăratului. Poate împăratul nu vrea să găsească o soluție. Dar e interesant. Există și o variantă pozitivă în această poveste. Cine pleacă, pleacă către această poveste. Poate voi lăsați în urmă niște trădări și în momentul în care voi lăsați, cred că și unul și celălalt trebuie să lăsați în urmă niște momente de tristețe și senzația. Zic senzația pentru că am văzut de două ori 7 de cupe, ceea ce înseamnă iluzie. Senzația că v-ați simțit trădați, că exprimarea dintre voi n-a fost plăcută. Pentru că există acest 2 de cupe, voi aveți și îndrăgostiți această legătură profundă. Probabil în acest moment amândoi sunteți încercați să vă detașați emoțional. Încercați. Nu înseamnă că și reușiți. Da, cred că amândoi. Undeva poate vă oglindiți acțiunile, într-un fel sau altul. Haideți să vedem cum sunt cărțile. Ce spun? Îndrăgostiți în suflet, da? Lună, Mercur, Marte, Saturn, Jupiter sau Venus și ce reușiți. În suflet, sunteți foarte îndrăgostiți. Foarte îndrăgostiți. Simțiți că v-ați găsit perechea. Jumătatea, nu sufletul pereche, pentru că sunt suflete, multe suflete perechi. Fiecare vine cu o lecție. Dar simțiți că această persoană chiar este jumătatea voastră. Posibil unii dintre voi, care sunteți mai intuitivi, simțiți că această întâlnire este coordonată la nivel divin. E o persoană care vă tentează foarte mult. Și în prezența acestei persoane, vă aprindeți, cum poate nu v-ați mai aprins de foarte mult timp. Din acest motiv, încercați să luptați. Cred că aici este lupta cu gândurile voastre, pentru că emoțiile vă creează gândurile, evident. Aici e semn de foc, puteți să fiți voi, da? 7 de băte. E o persoană foarte combativă. Încercați să luptați cu gândurile voastre, eventual încercați să luptați cu această chimie, atracție foarte mare pentru o persoană. Acum, poate vă luptați și nu doar cu atracția și cu gândurile voastre, unii dintre voi posibil să vă luptați și cu oameni care vă invidiază. Sunteți conștienți că această atracție, această relație este atât de puternică încât la un moment dat, există mai multe variante, să văd care vine prima sau a doua, la un moment dat
Va trebui să o faceți publică. Și știți că în momentul în care faceți publică această relație, veți avea mulți invidioși în jurul dumneavoastră. Și vă gândiți, pe de o parte, repet, de câte ori pot, cum să vă controlați această stare emoțională și vă gândiți și cum să vă luptați cu... Anticipați oarecum invidia celor din jur. Pentru că nu toată lumea are parte de o asemenea întâlnire. Pentru unii, îndrăgostiții reprezintă flacăra geamănă, da? Cum vă purtați ca marele preot? Poate unii dintre voi sunteți într-o postură de autoritate la locul de muncă sau aveți pe cineva la locul de muncă cu care vă sfătuiți și cu care comunicați destul de des și care vă influențează acțiunile publice sau acțiunile și față de această persoană. Însă, uneori, marele preot este prea dogmatic, prea rigid. Este semnul taurului. Poate aveți planete în semnul taurului care nu vă permit acea expresivitate pe care am discutat-o la începutul înregistrării. Într-un fel, poate nu vă permit, de-aia trebuie să vă luptați și cu marele preot, cu niște reguli, cu niște dogme, nu vă permit să vă bucurați profund de această stare de dragoste, de complementaritate? De ce vă este frică? Unora dintre voi vă este frică, da, aveți de-a face unii cu un semn de apă. Sunt multe cărți care exprimă această energie sau cu planete sau care vă emoționează. Vă este frică să nu cumva să pierdeți această oportunitate. Simțiți că este unică. Persoana aceasta este unică. Legătura este foarte profundă, am spus, am explicat-o. Și vă este teamă, știți că ei sunt cam supărați, probabil, pentru că nu vă puteți exprima toate sentimentele pe care le simțiți pentru ei. Și de asta vă este frică, să nu pierdeți ocazia, să nu-i lăsați supărați sau să nu unii dintre voi vă doriți totuși, după cum vedeți aici sunt trei persoane, aici sunt trei cupe, aici iar sunt trei persoane. Avem casa a patra, a familiei, da? Racului, semn de apă. Cred că unii dintre voi v-ați dori o relație stabilă, angajată cu această persoană. Dar pe de-o parte vă este frică și luptați să vă mențineți independența, pentru că în spate este 6 de bâte, o persoană victorioasă. Dacă sunteți figură autoritară, probabil că vă este teamă să nu vă pierdeți acest statut. Dar pe de-o parte vă doriți totuși o relație de lungă durată, oficiată, știu, în fața preotului. Și vă este teamă că pierdeți această ocazie să oficiați, da, această relație. De altă parte, pentru că sunt multe frici, am văzut diavolul. Diavolul înseamnă și frici, da? Vă este teamă că această dragoste mare ocupă mai mare, da? Această dragoste unică vă va obliga să renunțați la acel trio, trei de cupe invers, da? Și poate vă gândiți un pic nostalgic la acele vremuri de demult în care vă puteați bucura de unul, de altul, de una și de alta. Nu neapărat persoane, poate și hobby-uri sau pur și simplu activități care vă aduceau prieteni, care vă aduceau bucurie. Ce vă doriți? 8 de cupe.
Vă doriți să vă detașați emoțional, pentru că emoțional, da, aici este luna. Sunteți foarte atrași de această persoană. Am zis mai devreme, vă și luptați cu gândurile voastre, Mercur. Aici. Pe de altă parte, sau în paralel, da? Vă doriți să mergeți mai departe către 9 de cupe. După cum vedeți, această cupă este deja în cer. Poate ceva se va întâmpla la lună plină. Asta este. Deci vă este teamă să nu pierdeți această ocazie, da? Exact. Cupa de aici, de la 4 de cupe, este aici simbolizată prin aceste stele. Vă doriți să lăsați în urmă, pentru că 8 înseamnă transformare, să vă transformați emoțional. Este semnul scorpionului, poate cineva are lună în scorpion, mai mult sau mai puțin, sau un semn de apă. Dar este casa 8-a, a transformării, a morții, a învierii, a sexului, sexualității. Da? Emoțiile acestea vă transformă și vă doriți să mergeți către nouă, da? Exact această cupă. Și vă este teamă cumva, da, că nu ajungeți la această cupă, la această stare de bucurie maximă. Finalul lunii iulie este judecata. Aveți trei arcane majore, foarte puternice. Judecata iar este Pluto. Pluto este guvernatorul scorpionului. Casa voastră a opta este scorpionul, dacă aveți ascendent în berbec. Poate unii dintre voi aveți de-a face cu cineva care are planete în scorpion. Și din acest motiv atracția este foarte puternică. Și vă luptați, vă luptați. Și în opoziție cu scorpionul este taurul, da? Angajamentele, contractele, căsătoria, regulile, dogmele. Dar trecând peste asta, spre finalul lunii iulie sau până la sfârșitul lunii iulie, se poate continua și în august, evident că nu există calendare umane la nivel divin, începe să experimentați această stare, această energie, nu stare, judecata. În cazul în care unul dintre voi pleacă și cred că amândoi vă detașați, v-am zis, apare și aici. Unde apare? Am văzut mai devreme, oricum. În cazul în care amândoi încercați să vă detașați emoțional, atracția aceasta este atât de puternică încât veți dori să renașteți după această separare. Simțiți că persoana respectivă și relația cu această persoană vă transformă. Judecata iar înseamnă transformare. Poate mă repet, asta e. Dar trebuie să vă ascultați intuiția, nu dogmele în care ați fost crescut și în care vă manifestați în public. Posibil, unii dintre voi nici nu arătați ceea ce simțiți și ceea ce gândiți. Sunteți foarte sobri în manifestare. Dar e interesant pentru că sunt destul de opuse cele două cărți. Deși Marele Preot este și el foarte intuitiv, judecata vorbește despre o comunicare cu îngerii voștri. Este o voce interioară care vă cheamă să rezolvați problema altfel. Și să în cazul în care vă separați, să vă împăcați. Așa simt acum. Ce au ei? 9 de 21 de minute. 9 de băte. Cred că ei simt că voi îi blocați, exact ce face și șaptele de băte.
șaptele de bâte se luptă, da? Și ei simt, pentru că sunt foarte intuitivi și ei, simt că încercați să puneți bariere în fața lor, a emoțiilor, pe de-o parte. Pe de altă parte, și ei vă oglindesc, pentru că dacă sunteți flăcări gemene, ceea ce faceți unul, face și celălalt. Într-o formă sau alta, mai devreme sau mai târziu. Vă oglindiți. Pe de altă parte, și ei încearcă să se blocheze emoțional, să... Pentru că știu că simt foarte mult pentru voi și conștientizează faptul că sunt și ei confuzi. Interesant. Da? Se blochează emoțional și sunt confuzi mental în această situație, relație. Cupe și bâte. Iar cineva, da? Puteți fi voi aici, semn de foc, în legătură cu un semn de aer. Dar avem și semne de pământ și semne de aer. Am zis aer sau cupe? În fine. Cum gândesc? Sunt confuzi în legătură cu voi. Altfel, în viața lor, au multe opțiuni. Probabil că se gândesc în cazul în care voi îi blocați emoțional, pentru că vă luptați, tot am spus mai devreme, vă luptați cu voi înși vă, într-o privință. În cazul în care voi îi blocați, se gândesc la alte opțiuni care să le aducă oarecare satisfacție, bucurii. Cum acționează? Încearcă să acționeze corect, să se echilibreze, pentru că e justiția, balanța. Este casa voastră a șaptea. Încearcă să se echilibreze. Dar interesant că și se acționează. De ce au în poziția lui Marte sau a exprimării publice o figură autoritară și justiția și marele preot reprezintă oficializarea unei relații. Poate că undeva își doresc și ei o relație stabilă. Dar trecând peste acest mic detaliu sau oficiată la... Să vă și arăt. Oficiată la... în fața preotului. Pe de altă parte... Sunt confuz de faptul că voi vă luptați. Probabil că se așteptau să fiți mai pasionali, fiind semn de foc, semnul berbecului. Nu se așteptau să îi blocați sau să... Da. Fiind luna, fiind emoții, cred că ei simt că ei, voi sunteți răniți din multe alte experiențe anterioare. Da. Simt că vă simțiți răniți și probabil că, deși aveți această atracție și dragoste pentru ei, simt mai mult decât toate aceste stări frumoase. Simt și rănile voastre din trecut. De ce le este frică de 5 de monede? Am mai avut o zodie. 5 de monede în aceeași poziție, nu mai știu care. Le este frică să nu mai experimenteze această stare. Posibil în momentul în care încercați să vă detașeți emoțional, nu înseamnă că și reușiți. Poate este doar o aparență, această sobrietate. Ia uite! Și poate renunța și la această aparență că tot a picat. Da? Pentru că nu are rost să creați aparențe. Normal este să fiți autentic, să fiți sincer. Deci în momentul în care vă detașați emoțional, îi lăsați așa într-o stare de răceală, de durere, de... suferință. Și le este frică să nu-i lăsați iar în această stare. Le este frică să-i părăsiți. Nu să-i că ar fi dependenți. Simt că își doresc să vă ajute sau să vă ajutați unul pe altul și... Pentru că justiția este echilibru.
Dar există această răceală între voi. Probabil că uneori nu comunicați suficient de cald, de emoțional. Și le este teamă să experimenteze încă o dată și încă o dată această stare. Ce își doresc? Își doresc să comunice cu voi direct. Să-și exprime temerile, confuziile, emoțiile. Și să stabiliți ce aveți de făcut împreună. Regina de spade e o persoană care vrea să comunice. Vă invită. Da? Vedeți? Vă cheamă. Vă cheamă la comunicare. Dar direct, fără ocolișuri și fără cuvinte dure sau cuvinte aruncate fără să gândiți în prealabil. Finalul la ei, 2 de monede. Iar un 8, iar transformare, iar echilibru emoțional și financiar. Toată situația asta trebuie să alegeți și ei, și, pentru că au opțiuni, și voi. Aveți îndrăgostiții, da? Trebuie să alegeți amândoi. Să alegeți între a vă detașa, interesant, între a vă detașa sau a rămâne în starea aceasta de izolare, de lipsă de comunicare, sau a renaște relația, a o continua într-o altă fază, evoluată, evident. Aș vrea să clarific 8 de cupe. Te rog frumos, clarificăm 8 de cupe. Clarificăm 8 de cupe. Explică-mi în ce este cu acest 8 de cupe. Ah. 3 de spade. Probabil că a existat sau există în continuare în viața voastră un semn de aer care v-a dezamăgit foarte mult. V-a rănit foarte mult. Și în acest moment vreți să mergeți către vindecarea inimii voastre, da? Să renunțați la acest 3 de spade. În această poziție încă vă doare, da? Invers, nu vă mai doare. Lăsați în spate. Ei, și când nu vă mai doare? În momentul în care sunteți fericiți. Posibil acest 8 de cupe să însemne detașarea de această persoană care v-a rănit. Poate să fie altă persoană, da? Aici ar putea să fie persoana care v-a rănit. Interesant că amândoi aveți 7. Șapte, o cifră misterioasă. Ah, regina de bâte. Există, cred că e acea altă persoană aici. La care vă gândiți, probabil această persoană să vă... Ia, uite. Da, probabil această persoană vă pune oarecum pe foc. Da. Și la capătul acestui set de cărți a fost așa, da? Regina de bâte și asul de monede. Există o dorință pentru această femeie, pentru această energie foarte pasională și pentru un nou început, o relație de lungă durată.
Da, probabil că vreți, nu probabil, cu siguranță vreți să vă detașați de un trecut în care ați fost foarte răniți și să renașteți, eventual, cu acești îndrăgostiți, cu persoana care vă face să vă simțiți altfel, altfel. Și acum văd altfel cărțile. Posibil, acest semn de aer să apară aici, asta pentru că există și regina de spade. Asta pentru că ei sunt lăsați oarecum de izbeliște, în răceală. În momentul în care voi plecați, vă detașați de această poveste care v-a rănit, da, și le este teamă și știu că se va întâmpla așa ceva. Regina de spade înseamnă și justiția, înseamnă și divorț. Și atunci ei sunt forțați să se echilibreze financiar. Da, probabil că rămân cu mai puțin bani în momentul în care plecați. Și voi plecați, repet, către ce? Către fericirea voastră nouă de cupe. Eventual către această persoană. Sau măcar renașterea voastră. Judecata, da? Renașterea. Sunt confuz că ați putea, cred că nu le vine să creadă că îi părăsiți. Da. Unii dintre voi, evident, nu toată lumea, se desparte. Am încercat să dau mai multe variante. Pentru că aici sunteți voi, îi blocați emoțional. Mai aveți energie pentru încă o pasiune și aceasta este pentru sufletul vostru geamă, nu pentru oricine. Mai aveți încă pasiune pentru o persoană. Pentru o poveste. Dar această poveste trebuie să fie unică și atât de puternică încât să vă facă să renașteți, da? Și se pare că așa este. Și pe această persoană o blocați emoțional, sunt confuzi mental, probabil că vă întâlniți amândoi în public și discutați despre justiție, am zis, și regina de spade poate să fie și un divorț, o căsnicie. Sau un contract de la locul de muncă, o colaborare, că avem monede, da, bani, și le este frică, vor rămâne fără bani. Și sunt forțați să se echilibreze emoțional și financiar. Da, aceasta ar fi o variantă, una din variantele multe. Cercăm și aici. Berbec. Soare, lună, Venus, ascendent în Berbec, iulie 2019, un alt mesaj. Nu toate etalările pot să fie pentru o singură categorie. Deci puteți să vă regăsiți în mesaje diverse. Eremitul. Șapte de... Interesant, exact. Șapte, deci vă luptați în acest moment, exact. Șapte de spirale sau șapte de bâte, la fel. Viitorul, 8 de spirale, este bine. Este foarte bine, frumos. În acest moment, cred că și voi și cealaltă persoană de care vă despărțiți, vă separați financiar sau în afaceri, că a fost schimbare și de carieră, vă simțiți oarecum blocați. Dar n-aveți încredere, n-aveți. Sunteți supărați, simplu, sunteți supărați. Dar există un cavaler de cupe. Vai, ce frumos! Și un început, asul de. Vai, ce frumos, trei. Da, probabil că a apărut această persoană și s-a format acest trio, dar cred că vă gândiți foarte mult la această persoană. Asul de spirale este asul de bâtă pe care l-am văzut și mai devreme. Există o persoană foarte visătoare, foarte idealistă, cu... Are un fel alunecos de a fi și totuși de a intra pe sub pielea dumneavoastră într-un fel sau altul. Dar, nu vă lăsați păcăliți pentru că iluzia acestui visător ascunde o mare pasiune, o persoană destul de puternică, ascunde un tigru. Cartea aceasta îmi evocă ceva de poveste, O mie și una de nopți. Probabil că ați trăit o mie și una de nopți sau o mie și una de vieți până să reușiți să fiți împreună, eu știu. Sau v-ați întâlnit în o mie și una de vieți anterioare. Nu știu de ce mi-a venit așa. Oricum, în trecut aveți eremitul, în prezent aveți șapte de spirale și în viitor 8 de spirale. Asta e bine, că în viitor lucrurile încep să avanseze către mai bine.
Aveți foc, aveți pasiune, puterea să luptați. Dar studiați problema. E interesant pentru că aici aveți o imagine, aici altă imagine. Avem spirală. Spirala ce înseamnă? Evoluție. Vreți să luptați pentru evoluția voastră. Nu vreți să stați într-o situație stagnantă, cum probabil a fost până acum. În trecut ați experimentat foarte multe. Avem aici povestitorul. Probabil că aveți multe povești să spuneți cuiva. Cine va avea răbdare să vă asculte sau persoana în care veți avea încredere să mărturisiți toate aceste povești de viață. Dar, interesant, că acest trecut așa plin de povești, de aventură și de situații complicate, interesante, v-a adus mai aproape de lumină. Este călătoria voastră spirituală, eremitul, reprezintă zodia Fecioare, dar nu e obligatoriu. Poate că în ultima vreme v-ați mai izolat și voi, tocmai ca să vă regăsiți speranța, lumină. Și în contact cu această lumină, v-ați regăsit puterea să luptați. Șapte de spirale, da? Să luptați pentru victoria voastră. Victoriile pe care le-ați obținut de-a lungul timpului. Și am zis, studiați problema. Vă uitați în trecut, vedeți? Vă uitați în trecut și încercați să preluați de acolo lecțiile și să le aplicați în viitor. Dar cu grijă. Pentru că 8 de spirale înseamnă comunicare pasională la distanță cu cineva. Înseamnă să mergeți, să călătoriți către această persoană. Dar în cultura celtă, cerbul și căprioarea sunt simboluri spirituale. Deci ceea ce preluați din experiențele anterioare, încercați să le transferați cu grijă și în viitor. Să preluați ce este bun, cu alte cuvinte. Să lăsați în urmă ce nu vă priește. Dacă acum sunteți un pic mai greoi în luptele, scuzați-mă, în luptele pe care le dați în diferitele planuri, eu știu, profesional, sentimental, familiar, în viitor veți descoperi o grație specială în felul în care vă mișcați în mai aproape de persoana care e la distanță. Aveți aici un sfat de la îngeri. Sfatul este să încetiniți. Probabil că unii dintre voi sunteți foarte concentrați pe aceste lupte. Vreți să vă detașați de aceste atracții și vă concentrați foarte mult pe lupte, pe niște probleme pe care le-am discutat mai devreme, pe care vreți să le rezolvați. Însă, sfatul îngerilor este să faceți o pauză și să lăsați lucrurile să se rezolve și singure. Și cum o faceți pauza aceasta? O faceți un pic într-o stare de... Intrați într-o stare de visare, de... contemplare? De joc, de dans? Mai lăsați grijile în pace. Altfel intrați într-un labirint din care nu mai ieșiți. Poate unii dintre voi aveți a face cu cineva cu planete în semn de în semnul peștilor sau chiar cu, că doar au apărut cupe în semnul peștilor. Nu e obligatoriu. Oricum, unii dintre voi aveți a face cu flacăra geamănă. Poate ar fi mai bine să lăsați o perioadă această stare de stres și de luptă și să visați la un viitor mai frumos. La o casă, la o relație de lungă durată care va aduce bucurie. Să visați că dansați, că vă plimbați cu persoana dragă, să manifestați ceva frumos în vise. La capătul acestui set de cărți fiți doritori să vă exprimați dragostea. Am mai discutat despre problema aceasta a exprimării. Și acționați de ca și când partenerul este deja cu voi. Da? În cazul în care vă doriți pe cineva, că ați avut îndrăgostiții,
Încetiniți din luptele voastre, din bătăliile publice sau mai puțin publice și stați un pic și visați. Visați că persoana dragă e lângă voi, că dansați, că vă spuneți povești, că vă exprimați dragostea și chiar într-un mod erotic. Această sfoică transmite acest mesaj. Chiar dacă aveți pe cineva în viața voastră, chiar dacă nu aveți, tocmai v-ați despărțit și sunteți într-o situație critică, încercați să visați la partenerul ideal și să vi-l atrageți acționând de ca și când este în viața voastră. Faceți loc în camera voastră, în patul vostru, în dulapul vostru, pentru această persoană. În dulapul vostru lăsați un loc pentru lucrurile lor. În patul vostru lăsați o pernă pentru ei, de ca și când ar fi cu voi. Încercați să-i manifestați. Și ascultați cu inima. Da? Nu cu rațiunea. Ascultați cu inima. Seria aceasta, cine este sub 18 ani, vă rog frumos să închideți. Uitați la desene animate. Sau eu știu la ce vreți voi. Berbec. Soare, lună, Venus, ascendent în Berbec. Iulie 2019. Ce vă doriți voi? Ce își doresc ei? De ce vă este frică vouă? De ce le este frică lor? Ce frumos! Aveți asul de monede, un început, o relație de lungă durată. Ce frumoși sunteți! Dacă visați la așa ceva, poate chiar manifestați, pentru că sunt monede, sunt realiste. Monedele... Să vedeți celelalte cărți. Ce vă doriți? Roata norocului. Ce își doresc ei? Vai, soarele își doresc! Ce frumos! De ce vă este frică de 9 de cupe? Dacă a apărut 8, la care pleacă mai aproape de 9. De ce le este frică lor de 10 de bâte? Interesant! Vă doriți să vă schimbați norocul? Să lăsați în urmă trecutul? Probabil că unii dintre voi, că ați avut 3 de cupe invers, vreți să uitați de toate iubitele, toți iubiții pe care i-ați avut înainte. Pentru că știți probabil două arcane majore, știți că aveți de-a face totuși cu o persoană care vă aduce bucurie. Ei, la fel, simt mare bucurie și simt că ați putea fi soarele lor. Ard de dorință pentru voi. Iar voi simțiți nevoia să lăsați în urmă trecutul și să vă schimbați acest noroc, să vă schimbați viața sexuală eventual, să vă schimbați partenerul și da, roata norocului, după cum vedeți, are 3 personaje. Poate cândva a fost un trio. Am zis și la început. Cred că ați ales totuși. Dar, înainte de toate, dacă ar fi să ne concentrăm doar pe energia voastră, probabil că vechile partenere sau vechii parteneri au oglindit foarte mult în relația intimă fricile. Au proiectat anumite aspecte din voi. Dar cu acest partener, această parteneră, care vă vede cap în soare, reușiți să aveți încredere. Da? Celelalte două personaje sunt oarecum îmbrăcate. Adică, cu alte cuvinte, nu ați fost suficienți de deschiși, de deschise cu cei din trecut. Însă cu această persoană aveți posibilitatea să schimbați situația, da? Și să vă descoperiți într-o altă lumină. Să începeți să aveți încredere în voi. Ei au soarele. Ei își doresc o dragoste foarte profundă. Au o dragoste foarte profundă și își doresc să fac dragoste, cum am spus și la Scorpion, într-un mod în care să vă treziți
amândoi spiritual, iar roata norocului este guvernată de Jupiter. Reprezintă semnul săgetătorului sau al peștilor. Își doresc să fiți liberi și unul și celălalt. De dogme, de frici, de iluzii. Își doresc o relație abundentă. Simt că lângă voi pot să crească și erotic, și sentimental, sexual și financiar. Dar vorbind acum de sexualitate, există o trezire spirituală în momentul în care, sau sunt conștienți în momentul în care sunteți împreună sau lăsați în urmă trecutul și aveți încredere în voi doi. De ce vă este frică de nouă de monede? Nouă de monede. Nouă de monede, după cum vedeți, deja e obsedat de această persoană. El e obsedat de ea. Își dorește atât de mult să fie conectat la partenera sa, încât dacă ea pleacă, se mulțumește doar cu o bucățică de buclă. Cred că e o chestie de păr, probabil că vă place foarte mult părul persoanei, probabil că are bucle, probabil că are un fel de a se pierde în emoții și vă este frică de toate aceste stări pe care vi le creează. Dar trebuie să le depășiți, nu? De monede o energie foarte frumoasă. Probabil că n-ați mai simțit așa ceva față de nimeni și din acest motiv vă este teamă. De ce le este teamă lor? De 10 de bâte, semn de foc. Probabil că dacă voi sunteți căsătoriți, le este teamă că nu vor fi împreună cu voi. Pe de altă parte, la 10 de bâte, cei doi depun eforturi ca să se bucure unul de celălalt. Își permit această libertate de a se iubi în orice loc. Dar pentru această libertate depun eforturi. Probabil că le este teamă că nu veți depune eforturi pentru această dragoste. Iar 10 de spade. În spate, da, un nou început. Aveți un nou început cu cineva. Bănuiesc cu această persoană. După ce v-ați simțit trădați de un semn de aer, mai mult sau mai puțin, gemeni, balanță sau vărsător, dar pur și simplu ați fost trădați de cineva, dar trebuie să depășiți această stare de plâns, de regrete, pentru că vă așteaptă altceva mult mai frumos. Cam aceasta ar fi etalarea pentru luna iulie, pentru berbec. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală, numai bine. La revedere!